dacă sunt tineri care vă urmăresc, care poate că n-au ajuns să lucreze cu dumneavoastră, dar vă văd activitățile pentru că postați mereu sau uite chiar și prin, prin intermediul acestei emisiuni. Vreau să vă întreb, pentru tinerii care vă urmăresc, care sunt pașii, ce ar avea de făcut pentru a ajunge la același nivel? Da, primul pas și cel mai important e cunoașterea. Și când spun cunoaștere de sine, dar nu numai, pentru că autocunoașterea este bagajul fundamental. E cel mai important element pe care trebuie să-l aibă în vedere. E bagajul fundamental pe care ei îl iau în momentul în care doresc să meargă pe un anumit drum profesional. Și sigur, cei mai mulți dintre ei își doresc cariere de succes și atunci acesta este primul pas pe care trebuie să-l facă. Ce înseamnă autocunoaștere? Înseamnă să-ți identifici interesele, ce știu să fac, să-ți identifici valorile, ce este important pentru mine, trăsăturile de personalitate, cum sunt eu, cine sunt eu, să știi că este foarte important să-ți identifici și aptitudinile, ce pot să fac, cât pot să fac. În momentul în care ai aceste informații despre tine, poți să mergi mai departe și poți să spui că deja ai făcut primul pas pe o carieră de succes, pentru că ești cel mai bun în momentul în care găsești ceea ce ți se potrivește. Apoi, cred că e la fel de important următorul pas, explorarea profesiilor. Și explorarea profesiilor înseamnă identificarea alternativelor ocupaționale, profesionale, potrivite, pe care să o faci în concordanță cu potențialul tău, cu ceea ce tocmai ai descoperit ca urmare a procesului de autocunoaștere, în funcție de capacitățile tale, de abilitățile tale, de sistemul de valori pe care îl ai, pentru că sunt multe profesii cu titluri strălucitoare, dar ce se ascunde în spatele titlului deseori nu mai strălucește atât de mult și de aia e important să știi, să cauți informații despre profesiile respective, despre facultatea pe care intenționezi să o urmezi, să vorbești cu specialiști din domeniul respectiv. Sigur, să vorbești cu părinții, să vorbești cu colegii, să vorbești cu profesorii, să asculți ce au de spus aceștia despre tine, despre abilitățile și capacitățile tale, dar în final decizia să o iei tu. Și am să mă întorc la decizia de carieră pentru că aș vrea să îl prezint și a treia etapă, care cred că este la fel de importantă și anume momentul alegerii. Pentru că alegerile pe care noi le facem și tinerii le fac în general, uneori sunt impulsive. Alteori sunt amânate nejustificat de mult. Dar alegerea face parte din viața noastră. Că vrem, că nu vrem, nu putem să nu facem alegeri pentru că viața întreagă e suma alegerilor pe care le facem. Însă ceea ce putem să facem este să ne pregătim să facem alegeri, să conștientizăm că sunt unele alegeri care ne vor aduce față în față cu succesul, așa cum sunt alegeri care ne vor trimite câțiva pași înapoi. Sunt alegeri bune care ne vor scoate din zona de confort, așa cum sunt alegeri care ne vor menține într-un, așa zis, miraj al siguranței personale. De aceea, tot ceea ce fac tinerii și tot ceea ce facem noi, că e vorba de cărțile pe care le citim sau de persoanele cu care ne împrietenim, de muzica pe care o ascultăm, îmbrăcămintea pe care o folosim, toate acestea sunt supuse alegerii. Franklin Roosevelt spunea că alegerea și nu șansa este ceea ce ne va determina viitorul. Deci, sfatul, deși psihologii nu prea dau sfaturi, dar recomandarea ar fi să facă alegeri înțelepte. Și ar mai fi ceva, în momentul în care se îndreaptă către o anumită decizie de carieră, să țină cont de recomandările celor din jur și, cum spuneam, alegerea să fie totuși a lor, pentru că sunt foarte mulți tineri care aleg doar pentru că așa le-a recomandat cineva, fără să ia în calcul care sunt potențialitățile lui, ce poate să facă, care ar fi gradul de potrivire dintre el și profesia pe care și-o dorește. E ca în povestirea
spun adesea această povestire copiilor cu care lucrez, ca în povestirea băiatului care se duce la chioșcul de înghețată și vânzătoarea îl întreabă: ce dorești? Nu știu, aș vrea ceva care să-mi placă mult de tot. Te mai lasă, te mai gândești? Nu. Dumneavoastră ce-mi recomandați? Păi mie îmi place înghețata de ciocolată. Bine, atunci dați-mi și mie una. Iar spre drumul către casă, băiatul se întreabă: oare nu era mai bună cea de fistic sau de tiramisu sau de altceva? Deci e importantă alegerea pe care o fac tinerii, dar această alegere trebuie să fie informată. Cred că e elementul esențial cu care aș vrea să rămână.